Йова Салут Стимас Приетин, я вас приветствую, дорогие друзья. Вамул Сумес Казгасатимп Сапривица Чест Онлайн Шлемул Сумес Клатоц Кария Пеперевада Ультимилор Лунь Аз Дистрибуит Массив Клати Конференция Депресса и Миссионе Лекарел Бутлок Лакарям Фост Инвитат Astăzi, până la urmă, înțelegând perfect că comunicarea cu dumneavoastră, utilizând toate platformele online, Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, este cea mai sigură pentru a aduce adevărul fiecărui cetățean din Republica Moldova. Vă mulțumesc din suflet pentru implicarea dumneavoastră, deoarece fără miile sau ar spune zeci de mii de distribuiri care au le-ați făcut, puteam să fiu cumva blocat pentru a transmite informația în toate casele din Moldova și celor care se află pe hotare, se află în diaspora. Вы знаете, в течение последних нескольких месяцев мы с вами достигли разных побед. Это благодаря непосредственно вашему участию, тому, что вы максимально продвигали все эти видео. И неважно на какой платформе, в Фейсбуке, в Инстаграме, в Телеграме, в ТикТоке. Важно, что это видео видело максимальное количество граждан нашей страны, поэтому мы испортили не один план правящей власти. Это и когда они были вынуждены на 11 лей уменьшить цену на газ за один куб. Из 29 лей спустили цену, понизили до 18 лей для физических лиц. И они не сделали это в предвыборную кампанию осенью, как они это хотели. Многое другое. Сегодня мы с вами будем говорить исключительно про термоэлектрику, потому что то, что я опубликовал в конце прошлой недели, я видел, что массово обсуждалось в СМИ. Кто-то дал эту новость, кто-то не дал, кто-то прикинулся шлангами, вообще сделал вид, что ничего не произошло, хотя народные деньги, мало того, что закапывались, уничтожалась еще экология столицы нашей страны, Кишинева. Значит, термоэлектрика, вы видели, вышла с объяснением, что это как бы такого не было. В 2023-2022 годах у них не было никаких аварий, никаких утечек, никаких закапываний, они дословно так сказали. И что, возможно, Усатый опубликовал видео 2015 года, когда была последняя задокументированная авария на их предприятии. Значит, Винерь, Тос Думнявастр, Азвазут, Ачес Видео, Карелам Публикат, Амприонку, Коллегу, Делапартид, Эдуард Плешко, Канан Суна, Тракторист, Уни, Персона, Рекунускут, к пиоп ноембри, да уми дождой, деч трактористу спуня пшапте, да тот же оп ноембри, да уми дождой, а фост группат о кандидате Мари Де Пекура. Начал видео карелам публикат, антре дивер, ну, видя дата, кану фост факут, а час видео удяста, кума йор масымцем облигат, кансы демонстрем, ка тут уж ачест лог, овут Această crimă a avut loc, într-adevăr, în perioada indicată de mine. Da, am stabilit că acest video care a fost publicat era făcut pe data de 8 noiembrie 2022, dar încă o dată insist să vă spun. Și pe perioada, în perioada, deci perioada anilor 22-23, grob de genul ăsta au fost mai multe, unde conducerea de la termoelectrică deja să ne spui, că ei îngropau pe cură, de ce? Chiar a calitate, de calitate proastă organizată de
de o companie despre care s-a vorbit foarte mult, fiind apropiată de Andrei Spătu, că au avut o avarie și cumva au decis să ascundă o parte de păcuri care au avut, care a apărut din cauza unui incident sau nu știu, să ne spui, dar să ne facă proști și să spui că nu, nu a avut loc nimic și asta totul este speculații politice, cum am spus ei, este un lucru foarte urât și inacceptabil. Mai departe, mai mulți conducători, inclusiv domnul ministru Parlicov, ministrul energetic, a spus că toată păcura cumpărată de ei era păcură bună, M100. Pentru cei care nu înțeleg, deci toate utilajele care le folosește întreprinderea de stat termoelectrică, ele pot lucra pe gaz sau păcură, mazut, cum îi zic moldovenii, marca M100. Ei au folosit de foarte multe ori păcură M40. Parlicov a spus, nu, nu, parcă s-au făcut probe, nu știu ce, nu știu când, nu știu cum, știu, atât păcură bună M100. Ați vă demonstrat astăzi că dumnealui o mințit. Acum să le luăm pe rând. Încă o dată, prieteni. Prima. În 2017 am stabilit că termoelectrica a cumpărat, a început să cumpere acele tractoare galbene, care nu existau în 2015, cum spune directorul termoelectrica în comunicatul lor de presă. Deja, nesăvpădenie. Doi, tractoristul care l-a sunat și care ați auzit discuția, omul a recunoscut că a avut loc această îngropare. Așa, numai dumnealui spune pe 7 noiembrie, eu vă spun pe 8 noiembrie. Asta e guvernul Gavriliță, când spânul tot era ministru. Mai departe, haideți să vă arăt eu acum ceva, dumneavoastră. Eu special m-am așezat în fața calculatorului. Deci, și ați vedeți video în calitate, nu că HD, să nu fie el chiar 4K, cum totuși s-a îngropat păcura. Și ați vedeți și vedeți acest video și eu în paralelă să comentez. Deci întorc camera și vă arăt. Tak, poftim. Tak. Tak, sta. Uitați-vă să văd și doi oameni care îi filmează. E vedeți aici umbra la două persoane. Vedeți, se mișcă unul, se mișcă altul. Să vede că se face video, această persoană filma la telefon. Deci, ca să înțelegeți, să vedeți fața tractoristului. Uitați-vă și calitate bună, a? Încă o dată, ca să fie clar. Eu o să public acest video după conferința de presă. Uitați-vă, groapa era pregătită din timp, săpată. Vedeți că iată, era proaspăt săpată pentru a îngropa această păcură. Mai departe, dacă vă uitați atent prin prejur, pun pe pauză, stimați prieteni, de la cisternele astea care le vedeți în spate, deci, vedeți dumneavoastră undeva vreun pârâu coplesnit, vreo cisternă, oare o curs deasupra ca această păcură să ajungă pe pământ? Uitați-vă, țevile întregi le avem până aici. Avem doar aici jos păcură, care au adus-o ei cu mașină, cu cisternă, nu știu cu ce. Când prejur, totul este, dacă vă uitați încă o dată de la început, este clar că... Uitați-vă în prejur, vedeți undeva... loc că a fost vreo avarie, că a plesnit vreo cisternă, ori vreo țavă. Nu, totul este întreg. Și amuși pe video o să vadă partea dreaptă de la groapă, unde și acești doi начальnici de la termoelectrică a să vadă umbra lor, să vede că stau vis-a-vis. Uitați-vă aici, nicăieri din cisternă, nicăieri nu curs. Așa că spăcura asta a fost adus special pentru a fi
pentru a fi ulterior îngropat. La calitate de video asta voi vedeți că sunt buruienile pe roz. Nu știu, asta este uniformă de la termoelectrică, ori vreun costum special. Acum uitați-vă important. Dacă luăm acest video, tac o secundă, așa, luăm acest video, uitați-vă ce facem, ca să fie clar pentru toată lumea. Și intrăm în media info. Poftim, op, și ne apare nouă, estimați prieteni, noi ne apar niște date foarte interesante. Deci, format profile, setările la cameră video și mai departe cel mai interesant, data când a fost făcut filmarea, e 08 noiembrie 2022, 11:41 UTC, asta înseamnă că în Republica Moldova era orele 1:41 ziua. Era făcut cu telefon Xiaomi, modelul telefonului, vedeți? M2-210-1K6G. Acum dacă împreună, deci încă o dată, vedeți că o rămas în media info, a rămas că video-ul a fost făcut pe 8 noiembrie 2022. Poftim. Telefonul, modelul. Restul sunt datele tehnici care pe noi ne ajută cu nimic. Dacă acum copiem acest model de telefon și îl introducem în îl băgăm pe Google, uitați-vă și ne apare nou. Hop! Xiaomi Redmi Note 10 Pro modelul, da? Acest model de telefon a fost anunțat de producător că se începe să producă din 4 martie 2021 și în vânzare trebuie să iasă pe 24 martie 2021. Spuneți vă rog, atunci la mine apare întrebarea. Dacă directorul termoelectrică Leu în comunicat de presă spune că acest video cred că era făcut în 2015, spuneți vă rog, v-am arătat amu, că și modelul telefonului cu video care vă l-am demonstrat acum a început să producă abia în martie 2021. Și încă o dată, dacă intrăm în media info, vedem că video a fost făcut pe data de 8 noiembrie. Eu sunt sigur că dacă astăzi procuratura municipală, că am văzut s-au autosizat, s-au făcut un comunicat de presă, dacă cumva băiețul ăștia ierzi video-urile astea de pe la termoelectrică, dacă cumva ei au făcut, au organizat mai multe măsuri ca să ascundă, ce s-a întâmplat într-adevăr, încă o dată și procuratura municipală, și poliția care în paralel trebuie să investigheze, și alte structuri, dacă sunt implicate, la solicitarea lor sunt gata să mă prezint, să prezint materiale video și nu doar cei ce ține de această crimă. Pentru mine era să vă demonstrez că toată această echipă a lui Spânu, a Pasului, a Sfântului Duh, numiți-i cum vreți, sunt niște mincinoși când de fiecare dată iese și spun că n-am văzut nicio probă, cum spunea doamna președinte, am verificat totul, ea știe și toate contractele cu gazul și mai departe. Încă o dată, vă rog frumos, nu manipulați. Voi niciodată n-ați fost cointeresați să aflați adevărul. Că eu, iarăși, neavând nicio funcție de stat, am putut să obțin toate aceste informații într-un timp foarte scurt. Dacă voi ați fi vrut toate aceste informații, că dacă tractoristul pe care noi l-am sunat a ne-a recunoscut tot ce a avut loc în noiembrie 2022, și eu vă spun că grob de astea sunt foarte multe. De asta, încă o dată, îmi pare foarte rău. Vreau să mulțumesc la toți lucrătorii de la Agenția Proprietăți Publice, de la Termoelectrică,
pentru faptul că nu protejați conducerea șmecheristă care o aveți și transmiteți toate aceste informații și cumva m-ați ajutat foarte mult ca nu doar să înțeleg ce se întâmplă la termoelectrică, dar să am și niște probe ca să le arăt cetățenilor cum sunt mințiți sau cum sunt furați. Acum, la ora asta, la termoelectrică, acest director interimar, ilegal, leu care deține această funcție, încearcă să să-și lese în funcție un consilier de-a lui, un oricare arusoi, care este bun pentru conducători de termoelectrică, în ghilimele, ca și leu. Acum, o oră în urmă, pe canalul meu Telegram, am publicat o notă informativă despre ce se întâmplă la moment la termoelectrică și despre planurile lor care vor să le realizeze. Pentru mine este foarte trist faptul că despre acest incident trebuia să vă informeze conducerea ministerului, pe atunci încă o dată Spânul era ministru în guvernul Gavriliță. O tăcut Spânul, SIS-ul trebuia să o informeze pe doamna Gavriliță, doamna președinte, încă o dată, nu mă interesează. Important că acest lucru a fost ascuns. Dar când după toate încă s-a încercat să fie prezentat, nu, că asta s-a întâmplat pe timpul lui Plahotniuc în 2015 și se menționează că în 2022-2023 nu a avut loc niciun incident, asta este foarte trist. Acum eu aștept reacția prim-ministrului Recean, doamnei președinte Maia Sandu, care comentează orice în Republica Moldova. Dar despre evenimentul ăsta nu știu de ce tași. Din partea domnului Recean, domnul Recean, aici trebuie să zboare, de azi dimineață așteptam, să zboare directorul interimar din funcție, să mergeți la întreprindere, să creați o comisie. Nu știu de ce nu s-a făcut. În special de dimineață nu v-am deranjat, mă gândim, poate oamenii au planuri bune, gânduri bune, că-s vremuri bune și cumva vreți să luați niște măsuri. Iată acum suntem, e ora jumătate la trei, n-am văzut să se întâmple absolut nimic. Încă o dată, cei cărora le este interesant, ce se întâmplă la termoelectrică? Pe cine vrea să-l lese Spânul cu Leu, directorul interimar, în locul lor, ca să se lucreze în continuare, așa cum s-a lucrat până acum? Vedeți toată informația, nota informativă publicată pe canalul meu Telegram. Acum, o situație tot foarte interesantă. Prieteni, deci eu dețin acum două documente oficiale care demonstrează că termoelectrica nu o singură dată a utilizat păcura M40 care distruge utilajele de milioane, de zeci de milioane de euro care sunt la termoelectrică. Lucrul ăsta s-a discutat de mai multe ori, că este păcuri de calitate proastă, că nu se face expertiza, că erau și firme de aluspânul și încă nu știu de cui și mai departe. Dar acum am găsit niște documente la termoelectrică care probează acest lucru. Unul din ele vă prezint acum imediat. Так. Так, повтим. Здесь видеть, есть он документ для термоэлектрика. Дин 31 марта 2022. Он регистрат по 4 апреля. Это видеть, да? 17 директору техник, директор техник аджункт и шефу сервичу комбусибил, Спыну Александр, который апропо, один из тех, который вор сал факам украинник, типа ел филмал от телефона луй, и требуя са ажунгу на малалеу, да ажун спин май мульти, ла май мульти адреса, а сейчас видео, и май департи. Дичь, приятень, витаться ва ши скрии.
Deci, ei se plâng că au primit niște păcură care au fost ca ajutor umanitar din, din România. Uitați-vă, e scris clar. Analizând rapoartele de calitate efectuate de partea română, anexul 1, observăm că viscozitatea cinematică determinată la temperatura păcurii 50 grade corespunde mărcii M40, conform graficilor de dependență a viscozității față de temperatura mărcilor și mai departe. Mai departe vedem că ei se plâng. Ținem să menționăm faptul că păcura primită este cu conținut de apă, ce depășește de 1%. Iarăși este un lucru inadmisibil pentru, pentru funcționarea normală la toate utilajele care le are termoelectrica. Mai departe, deci, tac, unde era? Uitați-vă, menționăm că utilajul de pompare al gospodării de păcuri este dimensionat pentru pomparea păcurii grele de marca M100. Prin urmare, caracteristicile de pompare, presiunea de lucru, productivitatea și temperatura de lucru vor fi diferite față de cele normative. Ei scriu că nici nu pot descarca. Ok. Ce se întâmplă? Înainte de asta, prieteni, uitați-vă, a avut loc pe data de 29 octombrie 2021, TAP 567 este numărul tractorului la termoelectrică care îngropa păcurata. Deci era Comisia pentru Situații Excepționale a Republicii Moldova. Dispoziție o vedeți. Deci sunt niște puncte legate de termoelectrică. Unii scriu că termoelectrica se începe să utilizeze cantitatea de păcură indicată din punctul 6. Punctul 6, asta e păcură, aproape 17.000 de tone care ne-a fost donată de guvernul României. Deci, aici se scrie că această păcură trebuie să fie arsă încă 2021, începutul anilor 2022. Acum găsesc un alt document. Se numește Regimna Carta. O vedeți, da? Deci aici iarăși este scris că, uitați-vă, e din, din 9 ianuarie 2023. Asta de când în полном ходу merge pe curalul spânul. Și poftim, пожалуйста, vedeți. Este indicat că era folosită și pe cura M100 și M40. Prieteni, ca urmare la tot asta, încă o dată. Toate aceste documente sunt documentele interne de la termoelectrica. Uitați-vă, toate fiind semnate de specialiști din cadrul acestei întreprinderi. Acum, mie mi-este clar că termoelectrica, fiind o întreprindere strategică pentru Republica Moldova, astăzi a devenit o bombă care poate să explodeze în orice moment, deoarece ea deservește nu două sate, două localități mici din suburbiile Chișinăului. Este întreprinderea strategică pentru care și produce energie electrică și căldură în timpul iernii. Prieteni, acum atât de tare au fost distruse toate aceste utilaje, că la anul cred că trebuiască să lucreze doar pe gaz. Nu știu, nu sunt inginer, n-am fost la întreprindere, dar după toate rapoartele tehnice care le-am citit, am înțeles că ei bomba zamedlenova действия. De ce? Ca și în situația cu gazele naturale, și ca și în situația cu tragedia care s-a întâmplat pe aeroportul internațional Chișinău, în toate cazurile, nu știu cum, căruce, la guvernare tăți pricep, președintele e bun, prim-ministru e bun, miniștrii tăți și ei mai buni, spânul era așa de bun cât cum l-a întors înapoi, încă o dată, deja în guvernul recean. Numai că
Прям мулти сантемпла ланоенцара дарними пентру аста ну распони. Запомните, пока мы не поднимемся всей страной, не поднимем голову и не будем требовать, чтобы после каждого преступления сразу было наказание, это никогда не закончится. Его астас способ восполнить от чертитудине. Астас инкомпетенция. Унора даунязе мултмайграф шибузнарулы. Шибузнарул четатин лор ди Република Молдова. Диструк маймулти интреприндер дистат. Дикат уни карьерау фуарти корупц. Шели кондущав птимпулу плохотнюк, додуан воронин шамай департия. Înțelegeți? Деварище се деструзе, че май рамас ла ной инцара? Eu consider că în această situație fiecare cetățean deja are posibilitatea să analizeze ce se întâmplă într-adevăr. La mulți din voi deja știu că hipnoza cu vremuri bune v-a trecut. Prieteni, uitați-vă atent la cei pe care îi avem și uitați-vă foarte bine că să-i țineți minte atât de bine ca sper să nu mai ajungem să-i vedem niciodată. Eu сегодня могу констатировать только одно еще раз. Я готов сотрудничать с муниципальной прокуратурой, с МВД, с теми структурами, которые должны расследовать этот инцидент. Но у меня складывается впечатление, что это будет все похерено. Или сделают вот этого крайнего там, начальника там, топливного отдела, там какой-то там Александр Спену, надеюсь, что это на фамилии Спену, не его родственник, и кого-то из мелких, они сейчас сидят, думают, как сохранить схему и как сохранить контроль над этим предприятием и над многими другими. Дупа Ачеслаев, ее будет публика, шачесть, ше документли, карля мопсынут, дела термоэлектрика, жила АПП, аз публикши видео он калитати HD. Каними сами моя буду бичу вутлок. Некотенка тот вой ден старт от санцалеса дебару. Да ну что еще вам не симпли. Анцелега дебару ден старт. Да начальнич полна урму он шеркат. Шеншарк с ней демонстрия за кануя шек. И ден доумещина с пешкиника на сон темплат. Маниплер лилусат и шешем дебару. Претень. Ваку принт питоц. Vă mulțumesc, faceți reposturi la acest video ca să ajungă la fiecare cetățean din Republica Moldova, nu contează, care se află în Moldova ori în diaspora. Ребята, спасибо за репосты, спасибо за продвижение, потому что единственная возможность достучаться до каждого гражданина страны – это ваши репосты, которых были десятки тысяч за последний месяц. Всем огромное спасибо. Вакупринт Петоц. Совет узикат моя фурмас. Я съедал мои батай, мои департи батай. Шку термоэлектрика, с кем или ку газели. Диспрекари на рюшится в урбе склаку тя не агрела моря на раз. Тва тя чисти лукру раз контины, да? Ее требую с макончи интерес пи креаря структуры лор партидлу ностру. С дискут ку активиш, ну и с вашим структурен то цара дар приятен с мансалезис коррект. Кан есть и ворба, где securitatea națională Republicii Moldova, securitatea economică a țării. Cu părere de rău, eu sunt obligat să vorbesc ce alții ascund de fiecare din voi. Vă cuprind pe toți, vă mulțumesc încă o dată pentru susținere, muncesc în continuare, să aveți o zi cât mai frumoasă. Mai vorbim, păcat!